ești așa mai rebel, tu te bați cu maică, parte în parte, vine maică, îți zice, lasă calculatorul și tu ce pula mea vrei să fii deoparte. Cam așa. Direct mort îi dai. Bă, Vlad, am făcut scor 11. 11, man, 11. Ah, da. Și ce ai făcut cu itemele mele? Lăbă. Lăbă? Încerc să le pun în inventar, dar... Încerci, văd că ele încă sunt aici și totuși se mișcă chestul ăla când îl deschizi. Și nu pot să dau nu pot să dau respawn. Am lag. Nu pot să dau respawn. Stați băjeții că revin imediat. Revin imediat, dar eu tot nu pot să dau respawn. Respawn? De ce, man? Eu și șmechera. Bă, da, am lag, să dau disconnect. Stinge totul și stinge, bla bla bla. Dar de ce, man? Ce vrei să faci? Da, de ce sus pula ta? De ce? De ce? Pentru că îți place să Se creeze. Ah, serverul meu e și de bine. Da, bine, hai. Oh, da, ia uite. Stinge partea jos. Ah. Merge la fel de mirific. Bă, am găsit cățeluși. Cățel, fus cățelul, mătii. Glumești. Am găsit cățeluși. Glumești, făcut gluma, mătii. Vorbești serios? Da, am găsit cățeluși. Am găsit cățeluși. Lupi. Man, ce ștecher. Aici stăm, în pădure. Și tu care vrei să faci nu știu ce șmecherii? Nu. Tot acolo, tot așa ne teleportăm, de asta ziceam. What the fuck? Te place câinele. What the fuck, a intrat în mine, m-am speriat. Te place, man. Era să-i dau una, bă, după aia mă atacau toți. Haha. Îți luai un pic la mâină. Ei, Edi, tu ești doar spectator aici. Nu, dar eu nici nu văd nimic, că sunt pe telefon. Știu. Ce mi-a dat achievement-ul ăla? Hai să-mi bag pula în gura mea. Getting good. Ia uite. Bă, ești nebun, ai luat și tu Getting Good? Eu n-am luat, doar Vlad a luat. Trist. Trist, dar adevărat. O să mă uit după... Bă, Vlade, pe mine mă place Coțulache. Trist, dar adevărat, Maria de copil handicapat. Mă place Coțelușul, mă place Coțelușul. Uite, mă plac cățelușii, mă. Te place în cur. O leacă. Uite, toți stau în jurul meu, drăgălnaci, gigei. Eu cred că vor să ceva, te mănâncă. Bă, eu cred că... A, nu, la început vrea să... Nu știu ce Eu cred că tu ai cod, man, eu cred că tu ai cod. Destul de interesant, mă, băi, uite-te pe jur, Marian. E, ți-a expirat timpul de logare, bag până în mâtă. Opțiuni, video setting. Dar ce nu intri, mă, pe server la noi, man? Că nu pot în PLM. Ba, poți, ești tu prea prost și nu vrei. Da, cam așa. Încerc să scap de putăile astea, au devenit cam iubărețe. Nu ți-am zis? Eu am plecat de acolo. Ce pula mea? Mă, Bă, hai, nu te lua de mama mea așa de mă, da, băie. taking inventory, wow. Hai să mor tu pe bune? Da. Hai să nu Vreau să serios. văd dacă merge să pui și cu chest-uri, știi? Chest-on și nu... Ui, am sticulețe. Așa e să zicem. Bă, Ce? Marian, Da? nu cumva să te prind. Să nu te prind, Marian. Marian, nu. Vai, stai vezi ce-ți face John. Da, stai să vezi ce-mi face numai din când află că am scos mapa aia. Geronimo! Haide după mine, dacă te ține. Haide după mine, dacă te ține. M-a lovit. M-a lovit. Am fost lovit. Nava eșuează, o să se lovească. O, buș. Dar mai e un câine acolo. Bă, dar mai e un câine. Mai e un câine aici care nu se ia după mine și e drăgălaș. Are ochișorii frumoși. Bă, dă-l dracului de boschetar împuțit pișat în cur. Măta. Și mai sunt doar câinii ăștia doi care mă plac foarte mult și vin după mine. Hai să te piși un
surpriză. De ce toată lumea a tăcut? S-a născut un copil gay. Și cum îl cheamă? Eu mi-am găsit Edi. casa, Marian. Edi îl cheamă. Eu cred că îl cheamă Marian. Nu, Edi îl cheamă. Marian. Bă, măcar are nume frumos, nu ca Edi. Să-și pună. Știu că-ți place. Să-și pună. Marian, știu că vrei să suși pula, dar acum chiar mă dai în cât în pula mea. Edi, vrei să intru pe YouTube și să scot videoclipurile alea cu tine de pe privat? Nu. Atunci ce preferi, să ieși din conferință și să pun alea pe privat sau să taci din gură? Să tac din gură. Bine. Mulțumesc pentru înțelegerea ta. Nu-mi plac copiii, sincer. Măsă. Done. Mamă, ce-am găsit? Done. O graură. O graură? Da, o graură. Cu cărbonia! Oh, da. Cu cărbonia. Graură tu ceapa, mătii. Mă, Edi, mă. Măi, plâmă. Ce face mass media din copiii de azi? Ce face pâlă din om? Marian, e lag pe server sau... Ce? E lag pe server sau e lag? E lag pe server, că eu mă plâng ca un handicapat pe aici și se generează mapa. Sau ai tu lag? Încearcă să nu... Mă plimb chiar cu sprint, o să mor de foame. Cu sprintul. Mă aud în ecou mereu. Eu mereu mă aud în ecou. Ecoul este vocea mea interioară. Mereu mi-a plăcut ecoul. Deci vorbești ca un retardat? Clar, filmezi. Dar nu... Eu mereu vorbesc ca un retardat. Mariane, mapa e lag. Nu e vina mea. Eu mă plimb pe aici și se spanează mapa. Am 13 frame-uri pe Minecraft. Înseamnă că PC-ul tău o să ardă. PC-ai, da. E bun de aruncat, Gata, man. mă, și-a revenit 40, gata. Și-a revenit, man. 40 de frame-uri acolo. La 60 de frame, 40 de frame-uri acolo, cu toate oprite acolo și cu Windows-ul șters ca să meargă la sigur. Windows-ul șters, cât de prost să fii. Nivel de prostie ieri. E Marian Distrugătorul, ce pula mea să vrei de la el. Miau. Miau wow, normal, că par ceva... Eu când te sun pe Sky, Marian, ce faci? Miau wow. De două ori chiar. Uneori fac miau, alteori wow. Uneori ambele. Tu de ce nu faci? Bag până în tine. Toată lumea bagă pul în tine. Așa, mă plimb pe aici. Dar nu găsiți nimic interesant, mâncăm acasă. Mâncame pâlă. Mâncați-ai tu pulă. Mâncame. Serios, iară?